Și la Antena 3, văd că a preluat Ziare.com, este subiectul cu care se deschide site-ul, a zis așa: Marcel Ciolacu a transmis duminică 5 septembrie un mesaj către USR Plus și le-a spus membrilor acestui partid. Citez: mă secăturilor, păi voi faceți un șantaj extraordinar. S-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că ați spus labele pe justiție și acum sunteți supărați. Cum trebuie eu să demonstrez că nu am blat cu Florin Câțu? Reacția vine după ce liderul deputaților USR Plus, Ionuț Moșteanu, a precizat că Ciolacu trebuie să demonstreze că nu are blat cu premierul și să aducă cei 157 de parlamentari ai PSD ca să voteze moțiunea de cenzură. Repet, și e ultima dată când o repet, dacă USR-ul vrea să dea jos guvernul, își dau demisia din guvern. Nu depind nici de Ciolacu, nici de semnături, nici de voturile PSD-ului, nici de nimic. Dar nu pare că vor, de-aia zic. PSD, de asemenea, nu pare deloc dornic să dea jos guvernul, dar deloc. Dar hai să analizăm exact ce a spus domnul Ciolacu. Mie mi se pare foarte interesant. Repet, n-am nicio miză personală, doar absolut în cod, mi-e perfect perpendicular. Am senzația că și știu ce se va întâmpla în următoarea perioadă din punct de vedere economic. Vine apocalipsa. Nu doar aici la păcociocul acesta cu WC-ul în fundul curții, dar pe planetă. Deci pe mulți dintre noi o să ne ia mama dracu. Așadar, ce fac bogăței ăștia care își umflă penele unii la alții și se îngurguțează și atât, mă interesează foarte puțin spre deloc. Revenind însă, deci de pe această poziție de perfectă bârlăreală, comentez ce zice Marcel Ciolacu. Deci vă rog, logic, doar strict logic, să o luăm așa. Deci ce a zis, bun, băi secăturilor, ok, păi voi faceți un șantaj extraordinar. Nu vă supărați, șantaj este cuvântul folosit de domnul Câțu, cu care domnul Ciolacu ne spune că n-are un blat. Ok, n-are un blat cu Ciolacu sau cu domnul Iohannis, pe care dumneavoastră l-ați votat foarte frumos din partea noastră, cred, bravo, vă susțin, de două ori într-o proporție covârșitoare. Doamne ajută! Deci șantaj este cuvântul folosit de Câțu. Deci cumva și domnul Ciolacu îi dă dreptate, că altfel pe cine șantajează USR-ul? Că asta n-am înțeles. Adică, păi voi faceți un șantaj extraordinar. Pe cine șantajează USR-ul? Pe Câțu, nu? Așa a zis și Câțu, că îl șantajează USR-ul, nu? De-aia zic, păi voi faceți un șantaj extraordinar, zice Ciolacu. Îl șantajează USR-ul pe el, pe Ciolacu? Sau îl șantajează pe Câțu? Că dacă îl șantajează pe Câțu, înseamnă că domnul Ciolacu folosește limbajul lui Câțu și își însușește paradigma lui Câțu, aia în care USR-ul face șantaj. Nu? Asta n-am înțeles, zice. Păi voi faceți, așa cum e și mai tare din punct de vedere strict logic, s-au prins oamenii. Prima dată am crezut că oamenii cetățenii, știți? Oamenii. Dar nu la cetățeni se referă, zice. S-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că a spus labele pe justiție și acum sunteți supărați. Deci cine înseamnă? Oamenii nu sunt cetățenii, că oameni, cetățenii din România nu au luat jucăria nimănui, că nici n-au cum să o ia. Până la alegeri mai sunt 3 ani. N-au cum să ia jucăria nimănui oamenii din România. Și atunci cine sunt oamenii? S-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că ați spus labele pe justiție. Păi cine le-a luat jucăria în materie de justiție? Câțu. Că l-a dat afară pe ăla, cum îl cheamă, pe gigirele ăla, Stelian Ion, nu? Care era ministrul la justiție. Deci, oamenii fiind cine? Câțu. Cu Iohannis. Cine să fie? Care alți oameni? La cine se referă? S-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că ați spus labele pe justiție și acum sunteți supărați. Deci, pe lângă faptul că domnul Ciolacu își însușește paradigma domnului Câțu, folosind chiar cuvântul șantaj și chiar sublimându-l, spunând voi faceți un șantaj extraordinar, adică există șantaje ordinare, adică obișnuite, șantaje extraordinare, cum înțeleg că face acum USR-ul, că asta înțeleg de la domnul Ciolacu, nu? După care s-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că ați spus labele pe justiție și acum sunteți supărați. Deci la cine se referă? În mod evident, la Câțu. Că el a dat afară pe domnul Stelian Ion. Evident, cu gir de la Cotroceni, că doar nu suntem totuși, am înțeles, dar totuși, da? Bun. Și atunci, de ce ar da domnul Ciolacu jos guvernul Câțu, câtă vreme domnul Ciolacu este exact în paradigma comunicată de domnul Câțu? Odată că e șantajat de către USR și, în al doilea rând, că
a pus USR-ul labele pe justiție. Dar justiția la cine era? Uite, poate ne spune domnul Ciolacu dacă au pus ăștia, vroiau să pună labele pe justiție, până Stelian Ion, ministrul justiției, ok, la cine era justiția? Era independentă, deci nu avea nimeni labele puse pe justiție, era independentă, dar ăștia de la USR încercau să pună labele pe ea și Câțu atunci ca un cavaler al justiției a zis, bă, nu se poate să pună cineva labele pe justiție. Jos, labele de pe justiție. Și era pe ăștia afară din, pe Stelianul ăla, afară din guvern. Eu nu înțeleg, domnul Ciolacu, cel puțin prin aceste două fraze, este un avocat extraordinar, ca să folosesc chiar un cuvânt uzitat de domnia sa, un avocat extraordinar al domnului Câțu și al acțiunilor sale, cu toată dragostea. Care ar fi alta noima acestor fraze? Încă o dată. Păi voi, măsecăturilor, ok? Păi voi faceți un șantaj extraordinar, s-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că ați spus labele pe justiție și acum sunteți supărați. La ce se referă? La altceva decât la ce vorbi. Nu? Da. Bun. Deci vi se pare că domnul Ciolacu trebuie să-l dea jos pe Câțu? Mie nu. Deloc. Eu nu spun că să-l dea jos, încă o dată vă spun. Să rămână Câțu pe viață. Eu sunt fan, mie îmi place... Absolut tot ce face Câțu îmi place. Îmi place tot ce face Clotilde Arma, tot ce face Nicu Șordan, îmi place tot ce face Florin Câțu. Îmi place, sunt fan. Deci încerc doar din punct de vedere logic să văd ce atâta frăsuială, mai ales că nimeni nu vrea să dea jos guvernul Câțu. USR-ul clar nu vrea să dea jos guvernul Câțu, că altfel îl dădeau până acum, fără să mai depindă de nicio semnătură de mică, îl dădeau ei. Ei cu mâna lor îl dădeau. Așa, domnul Ciolacu văd că este avocatul domnului Câțu. În ceea ce spune aici. Și pe partea de șantaj și pe partea de, adică de ce l-au dat afară pe Stelian Ion. Că... Acum, cu toată dragostea vă spun, nu că ar mai conta, dar în Constituția României, mă doare în cot pe mine de Stelian Ion, sigur, îl susțin și pe el, că doar ești supătos, dar în Constituția României, cam așa ar fi noima, adică noima ar fi că ministrul justiției, oricum l-ar chema, face propuneri la parchete. Știți că în România ne-au spus toți, și aia de la USR, și aia de la PNL, și chiar și domnul președinte Iohannis, ne-au spus de 100.000 de ori că în România există stat de drept și procurorii sunt independenți. Deci n-am înțeles de ce așa o mare miză pe numirea procurorilor, de vreme ce ei sunt independenți. Înțelegeți? 1. 2. Să spui domnul Ciolacu că au vrut ăștia să pună labele pe justiție, în ce sens? În sensul că să facă Stelian Ion nominalizările la parchetele Lupește Prăjit? Da. Păi cam asta e îndatorirea lui de serviciu, conform Constituției, să facă propuneri. Dar cine trebuie să facă propunerile? Ca să nu pună nimeni labele pe justiție. Cine ar trebui să facă propuneri? Conform Constituției României. Că pe vremea lui Băsescu le punea Băsescu. Că altfel nu semna. Dacă nu-mi propui pe cine vreau eu, nu semnez. Deci el îl punea și ăla era de fapt un funcționar, ministrul justiției, în sens contraconstituțional. Și ăla devenea un funcționar care îi propunea lui Băsescu ce vroia. Asta înseamnă să nu pui labele pe justiție? Dacă asta e paradigma și paradigma actuală, că nu, deci domnul Ciolacu nu înțeleg ce... Adică nu înțeleg alt sens, nu văd alt sens al afirmațiilor domnului Ciolacu decât ăsta pe care îl discut eu acum. Deci cum e domnul Ciolacu? S-au prins oamenii, v-au luat jucăria, că ați pus labele pe justiție și acum sunteți supărați. Deci cine ar trebui să pună totuși procurorii în România ca să nu pună nimeni labele pe justiție? Președintele? Conform acestei Constituții, nu. De asta, dar revenind, că pe mine, adică știm cu toții că în România procurorii sunt independenți, e limpede ce independenți sunt de vreme ce, iată la ce s-a ajuns pe sistemul cine numește procurorii, și, adică de independenți ce sunt, dracu, evident. Așa, dar... Cum pică guvernul Câțu, mă refer, nu repet că vreau eu, mă doare în cot. Cum pică guvernul Câțu, că ei toți vor să dea din gură jos guvernul Câțu, dar cum pică guvernul Câțu dacă situația e asta? USR-ul nu-și dă demisia din guvern, domnul Ciolacu e avocatul lui Câțu. Eu n-am auzit de la PNL avocați mai buni de față, adică compara cu Ciolacu, în legătură cu domnul Câțu. Răspuns. Ăia de la AUR par... Adică, mă rog, ei se pune și emoțiune de cenzură, că, nu știu, îi speră la alegeri anticipate. Nu se pot face alegeri anticipate în România, e o prostie. Adică șansele să facă alegeri anticipate sunt de 1 la 1 milion. Cam ce dracu. Poate mai mici. Dar ăștia de la AUR, fiind mai
proaspeți, așa mai, adică veniți mai de curând pe aici, pe la, așa. Care-i treaba? Bun. Da, îmi spune cineva că până la Macovei propunerile făcea CSM. Știu, propunerile făcea CSM, dar de ceva vreme încoace s-a schimbat treaba, dar acum le face Ministrul Justiției. Ce să vezi? Bun. Pe lege, altfel, nu știu. Da, bun, ok. Nu am ce altceva să comentez în legătură cu această harneală, această vrăjeală, așa zisa criză a lupește prăjit, în care singurii care se și mișcă în sensul că să dea jos guvernul, că dă în gură zic toți, sunt ăia de la aur. Până acum. Ceea ce eu îmi doresc să rămână guvernul Câțu, mi se pare că face o treabă absolut extraordinară.